Bun găsit! Sunt profesor Mândița Baias la Școala Gimnazială Dimitrie Cantemir din Baia Mare și astăzi vă voi prezenta o aplicație superbă pe care o să o folosiți, dacă o să o înțelegeți foarte bine. Se numește VoiceRead. Așadar, vom realiza un VoiceRead. Un VoiceRead este o expunere de diapozitive multimedia colaborativă care conține imagini, documente și videoclipuri și le permite oamenilor să navigheze în diapozitive și să lase comentarii în 5 moduri, folosind vocea cu ajutorul unui microfon sau telefon, folosind text scris, un fișier audio sau video prin intermediul unei camere web. Vom accesa VoiceRead. O să-mi creez un cont, introduc toate datele pe care le văd că sunt solicitate. Se activează așadar contul. Și intru pe VoiceRead. Am două opțiuni, să găsesc instituția, dacă aceasta a fost... I s-a creat un cont pe VoiceRead sau să folosesc adresa de e-mail personală. O să folosesc adresa de e-mail personală. Și am ajuns pe spațiul de lucru. Observ că aici nu am nimic. Eu nu am creat până acum un VoiceRead, așa că voi crea unul acum, odată cu dumneavoastră. Am opțiunea să caut alte VoiceRead-uri sau să creez unul de la capăt. Cum spuneam, voi crea unul. Sunt mai multe design-uri pe care le pot accesa și le pot introduce în VoiceRead-ul meu și nu am de ales, sunt foarte multe. Eu o să adaug material media din computerul personal prin introducerea aici a unei prezentări. Așadar pot accesa materiale din computer, din materiale audio pot accesa, din camera foto pot accesa și o să introduc o prezentare pe care o am în computer, se numește Săptămâna Competențelor, este un proiect care se desfășoară anul acesta la școala noastră. O să-l vedeți îndată. Va trebui să dau acces microfonului, camerei, telefonului, încărcării de fișiere, introducerii de text pentru a putea crea materialul VoiceRead. Poate fi descărcat, pot fi comentarii, pot fi adăugate slide-uri în acest VoiceRead. Încarc așadar materialul meu. Pot să-i aleg o pagină de copertă și am ales pagina care, poza care reprezintă școala noastră în acest moment. Adaug material media, vă spuneam, din computer sau din alte surse. Putem edita această pagină, așadar mă aflu la prima pagină, pot să o editez, pot să-i adaug un titlu, pot să adaug un link către materialul meu pe care îl voi crea. Sunt în situația de a adăuga un comentariu și o să-l adaug și o să vedeți din plusul de acesta de jos, adaug comentariu și introduc un text. Pot să șterg comentariu, bineînțeles. Pot să introduc un număr de telefon cu ajutorul căruia voi accesa unde voi fi sunată pentru a primi mesaje despre materialul meu. Nu o să fac acest lucru. Modul de a introduce comentarii, deci trebuie să dau acces la microfon. Uitați-vă, pot introduce texte, pot primi comentarii pe telefon, pot primi comentarii vocale, pot introduce eu comentarii vocale, pot introduce comentarii video în prezentarea mea, dar pot introduce aceste comentarii și
cei cărora le dau link-ul către VoiceTrade-ul acesta și pot să descarc VoiceTrade. Introduc un comentariu vocal și mi-arată poza că trebuie să mă pregătesc pentru a introduce comentariul, pentru a comenta. De asemenea, un comentariu video și pot să introduc acest comentariu. Îl regăsesc la finalul prezentării mele, la finalul VoiceTrade-ului, acolo unde l-am introdus, la slide-ul unde am introdus. Așa va arăta prezentarea mea. Pot să schimb ordinea slide-urilor, să le duc mai înainte, mai înapoi, să le schimb între ele. Pot să adaug alte slide-uri în VoiceTrade. Modul acesta de introducere a fișierelor vocale, textelor. Spuneam că pot repune ordinea slide-urilor. Pot să adaug o viteză mai mare a derulării materialului, viteză 1 sau mai mică sau mai mare, o să, după dorința fiecăruia. Aceasta este prezentarea, dar în momentul în care eu introduc un material video, pot să introduc totodată și un comentariu. Observați că aici, în partea de jos, avem mai multe creioane, cu ajutorul cărora pot să arăt, pot să desenez pe prezentarea mea video. Introduc un comentariu, am făcut un desen oarecare. Sunt câteva detalii despre acest VoiceTrade. Pot să-i dau un titlu, pot să introduc autorul, o descriere, este creat în data de, mi-arată când este creat, introduc comentarii și așa mai departe. VoiceTrade-ul meu poate fi accesat dând acest link celor pe care îi doresc partenerii în crearea VoiceTrade-ului sau în să-l vadă. Pot să-l introduc sub formă de link într-un alt material și observați, se poate copia. Pot să-l fac public sau poate să fie privat. Poate să introducă oricine un comentariu, poate să-l vadă oricine sau poate fi privat. De data aceasta o să-l las privat. Așadar, acesta este proiectul, acesta este VoiceTrade-ul pe care l-am creat. Și să copiez acest VoiceTrade, pot să-l șterg la final. Pot să-l trimit sub formă de link-uri tuturor celor care doresc să-l vadă sau să comenteze în această prezentare, în acest VoiceTrade. Îl voi căuta apoi pe internet și să știți că îl voi găsi. Eu sigur îl voi găsi, deoarece l-am lăsat privat. Așadar, vă urez succes în realizarea unui VoiceTrade și vă las aici link-ul cu VoiceTrade-ul pe care eu l-am creat. Dar să știți că este o aplicație foarte, foarte utilă și foarte plăcută pentru un profesor.